Bine v-am regăsit, dragii mei, în 2025. Iată că s-a mai scurs un an. Dragilor, sper ca acest an să vină în viețile voastre cu toate binecuvântările, bucuriile, cu sănătate multă, cu iubire, cu liniște, pace și armonie în toate planurile vieții voastre. De asemenea, sper că la finalul lui 2024 ați reușit totuși să aveți un moment de recunoștință față de tot ceea ce v-a adus acest an, fie lecții, fie binecuvântări, indiferent despre ce este vorba, este benefic să mulțumim experiențelor avute. De asemenea, la finalul lui decembrie am avut faza de lună nouă din Capricorn, de data aceasta a avut loc pe 31 decembrie, în ultima zi a anului. Așadar, momentul pentru intenții, pentru noi obiective a avut loc. Bineînțeles, nu înseamnă că acum nu puteți să vă gândiți la ceea ce vă doriți să manifestați în 2025. Acesta este un an de vibrație nouă, un an cu încărcătură semnificativă, pentru că ne vorbește despre încheieri, despre finaluri. Este bine să fiți atenți la semnalele pe care le primiți, să vă dați seama ce anume nu mai funcționează în viețile voastre, fie că este vorba în plan personal, fie că este vorba în plan profesional, să încercați să fiți receptivi la aceste lucruri și, bineînțeles, să veniți în întâmpinarea lor cu lucruri noi și cu adaptabilitate. Dragilor, eu sunt Ana Fătescu, sunt astrologul vostru aici pe YouTube, pe acest canal numit Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu mă cunosc, care sunt pentru prima dată aici pe canal, vă invit să vă abonați acestui canal și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Dragilor, mă găsiți pe paginile rețelelor de socializare Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie. De asemenea, vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți păși în noul an cât mai actualizați din punct de vedere astrologic. De asemenea, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare, tratați-l ca atare. Pentru cei dintre voi care vă cunoașteți ascendentul, dar și semnul zodiacal în care aveți amplasată luna în hărțile voastre natale, atunci sfatul meu este să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți aceste două elemente astrologice, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de felul în care vă va influența luna ianuarie din punct de vedere astrologic. Haideți să vedem ce va pregăti luna ianuarie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Berbec! Bine ați revenit de această dată la horoscopul aferent lunii ianuarie. Dragii mei, acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragii mei, pentru voi aceasta este o lună interesantă pentru că vor avea loc câteva evenimente importante care vă vor influența direct. În primul rând, în intervalul 6-7 ianuarie, luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce înseamnă că veți fi ceva mai emotivi, mai sensibili, mai irascibili, dar totodată veți putea intra mult mai în contact cu emoțiile voastre, veți deveni mai conștienți de ceea ce se întâmplă în interiorul vostru și veți putea înțelege ce anume aveți de îmbunătățit la propria persoană. Tot pe data de 6, guvernatorul vostru Marte va retrograda din zodia Leu în zodia Rac, unde va sta până pe data de 24 februarie. Așadar, iată, aceste evenimente vă influențează direct parcursul, pentru că veți dori cumva să intrați mult mai în contact cu nevoile voastre personale, cu dorințele voastre, cu visurile voastre. Este benefic de asemenea să vă gândiți și la felul în care vă simțiți în pielea voastră. Dacă doriți să aduceți anumite modificări în planul fizic al vieții voastre, acum este momentul. Dacă doriți să îmbunătățiți ceva la felul vostru de a fi,
Dacă doriți chiar să îndreptați anumite trăsături de caracter, ei bine, începutul de an vă încurajează și vă pune la dispoziție energia de care aveți nevoie pentru a demara acest proces. Totodată, este bine să știți că nodul nord este pe ultima 100 de metri în semnul vostru, pentru că la finalul lunii va poposi în semnul vostru vecin, respectiv în zodia Pești, unde va sta până la anul 2026. Așadar, practic, menirea, scopul, tot ce are legătură cu echilibrarea bagajului karmic pentru voi este pe ultima 100 de metri. Așadar, dacă ați făcut cele modificări în viața voastră care să aducă claritate, limpezime, care să vă așeze cumva pe linia voastră de destin, este extraordinar. Dacă simțiți totuși că sunt lucruri pe care le-ați amânat prea mult sau dacă v-a fost teamă să luați anumite decizii importante sau să confruntați anumite situații mai delicate din viața voastră, ei bine, acum este momentul, pentru că îl aveți și pe Chiron, pe Marele Vindecător în semnul vostru, ceea ce înseamnă că aveți nevoie practic să vă ocupați real de tot ce are legătură cu drumul vostru, cu destinul vostru, cu scopul vostru în viață. Pentru cei dintre voi care v-ați găsit menirea, este perfect și în cazul în care ați beneficiat la maximum de aceste energii, vă felicit. Pentru cei dintre voi care încă se simt confuzi, încă nu reușesc să-și dea seama încotro ar trebui să se îndrepte pentru a echilibra toate aceste lucruri, pentru a se simți împăcați cu sine, practic ce v-ar ajuta pe voi este introspecția. Știu că pentru cei dintre voi care aveți încărcătură directă, fie că sunteți nativi, fie că aveți ascendent, fie că aveți lună în acest semn zodiacal, răbdarea nu este punctul vostru forte, însă doar așa puteți să, practic, să observați cu claritate ceea ce se întâmplă în interiorul vostru, în liniște, cu calm și cu răbdare. Este o lună în care focusul trebuie să fie pe propria voastră persoană și pe modul în care vă simțiți voi cu voi, astfel încât să vă trasați direcția de care aveți nevoie pentru a ajunge în punctul în care vă doriți, fiecare dintre voi, indiferent că vorbim de aspecte care au legătură strict cu planul personal, relațional sau cu planul profesional. Luna ianuarie, v-am zis, vă pune în contact cu propria persoană, dar și cu partenerul de cuplu, acolo unde este cazul. Pentru cei dintre voi care nu vă aflați într-o relație de cuplu, este necesar să reflectați mai mult asupra ideii de parteneriat, asupra ideii de partener potrivit pentru voi, ce anume v-ar face fericiți, ce anume sunteți voi dispuși să oferiți sau ce compromisuri sunteți dispuși să faceți pentru a vă afla într-o relație de cuplu de lungă durată. Luna ianuarie nu este un moment neapărat propice pentru a întâlni pe cineva sau pentru a vă găsi, să zic așa, persoana potrivită. Nu excludem, bineînțeles, acest lucru, însă luna ianuarie vorbește mai mult despre ideea de introspecție și despre a vă stabili mai clar ceea ce vă doriți. Dacă vă aflați într-o relație de cuplu sau chiar într-o căsnicie, focusul va fi tot pe voi în primul rând, pentru că dacă există un dezechilibru în parteneriatul din care faceți parte, cu siguranță și voi sunteți părtași la acest dezechilibru, deci și voi contribuiți la acesta și atunci important este să vă uitați puțin în grădina voastră și să vedeți ce anume aveți de îmbunătățit, ce anume aveți de elevat acolo, astfel încât lucrurile să înceapă să meargă sau să reintre în funcțiune. Deci o lună în care focusul este pe, așa cum am zis, pe propria persoană. Ce v-aș mai îndruma să faceți este să vă concentrați inclusiv pe ce tipare simțiți că ies la suprafață în această lună din trecutul vostru. Acestea vor fi indiciile de care aveți nevoie pentru ca voi să reușiți să îndepărtați anumite frici, anumite angoase care au stat la baza interacțiunii voastre cu cei din jurul vostru. Așadar, luna ianuarie pentru voi va fi foarte intensă din acest punct de vedere, pentru că se pot reactiva
anumite chestiuni din trecutul vostru, fie că vorbim de anumite secrete, de anumite lucruri ascunse pe care fie voi le-ați ținut ascunse de ceilalți, fie v-au fost ascunse. Indiferent despre ce este vorba, este necesar să le confruntați, este necesar să le lăsați să iasă la suprafață astfel încât să căpătați o mai mare claritate asupra lor și să reușiți să veniți cu niște soluții concrete pentru a le remedia, pentru a le, odată ce le veți confrunta, nu le veți mai resimți ca pe niște frici, ca pe niște chestiuni care vă țin pe loc sau care vă blochează energia și avântul de a acționa. Pe de altă parte, guvernatorul vostru, așa cum v-am spus, fiind în mers aparent retrograd și trecând dintr-un semn de foc, unde să zicem că se simțea ceva mai bine, retrogradează în zodia Rac, unde lucrurile capătă o notă ceva mai sentimentală. Practic, acțiunile noastre vor fi însoțite, vor fi acompaniate și de factorul emoțional. Ei bine, pentru voi acest lucru, așa cum v-am spus, are legătură cu luarea unor decizii personale, cu luarea unor decizii care au legătură directă cu propria dezvoltare, cu propria bunăstare, cu tot ce are legătură cu propria persoană. Deci nu faceți rabat de la aceste lucruri, nu vă neglijați la începutul anului, fiindcă aveți foarte mare nevoie de voi în această perioadă de timp. De asemenea, cum v-am spus, pe finalul lunii, când nodul nord, deci punctul care ne vorbește despre destin, despre menire, despre scop, va trece în semnul vecin vouă, se va produce această tranziție și pentru voi, practic, vine așa un soi de retrospectivă. Da? Va trebui să trageți niște concluzii legate de modul în care ați reușit să vă puneți pe linia de destin, pe drumul vostru, cât de bine ați înțeles lecțiile care v-au fost oferite în anul ce a trecut, cât de bine ați reușit să digerați toate provocările și tot ceea ce s-a întâmplat practic cu voi în perioada menționată. Ei bine, dragilor, sper că ați fost atenți la ceea ce a încercat Universul să vă transmită în anul ce a trecut, pentru că acest lucru v-ar fi oferit indiciile necesare pentru ca voi să vă găsiți calea. Pentru cei dintre voi care, repet, încă nu știți exact încotro. Pentru cei dintre voi care simțiți că aveți un echilibru, simțiți că vă aflați așa pe un drum stabil, pentru voi atunci lucrurile sunt înspre bine cu siguranță. Deci o lună ianuarie intensă pentru voi, o lună ianuarie care vine cu multe momente de introspecție, multe oportunități de introspecție, astfel încât, așa cum v-am spus, să puteți să vă trageți niște concluzii și ulterior să vă trasați noi direcții. Dragii mei, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Berbec în luna ianuarie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol și de această dată am ales cardurile care ne vorbesc despre scopul în viață, scopul nostru în viață. Având în vedere că este început de an, cu toții avem nevoie așa de o direcție în acest sens. Haideți să vedem ce mesaje avem. Și a vrut să iasă au ieșit două mesaje pentru voi. Ești capabil să discerni răspunsuri și ghidare atât pentru tine cât și pentru ceilalți. Da? Pentru cei dintre voi care sunteți mai spirituali și care aveți legătură cu zona aceasta ezoterică și aveți cunoștințe legate de cărțile oracole, ei bine, acestea vă pot ajuta foarte, foarte mult în perioada lunii ianuarie, pentru că vă folosesc drept călăuză. Iar cel de-al doilea mesaj vă vorbește despre cel care construiește. Abilitatea ta interioară de a construi și de a crea îți aduce un sentiment profund de împlinire. Iată. Da? Vei reintra în contact cu latura ta creativă și cu puterea ta de a construi, de a da un sens și o formă în vieții tale. Dragilor, acestea sunt și mesajele cărților Oracol. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca acest început de an să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie.
Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!